Ceea ce ai făcut tu în momentul de față, la nivel de sushi, eu am mâncat de la voi, de la Nadasan. Pe livrări am făcut comenzi de la voi și nu am mâncat sushi, e adevărat. Am mâncat mâncare gătită. Și mi-a plăcut ce ați făcut acolo. Gyoza, mi se pare că sunteți printre cele mai bune din oraș. Dar ce ne-ai trimis tu în seara asta e mai mult decât sushi. Îți spun sincer. Un pic mai mult decât sushi. Să faci atât de multe combinații de gusturi într-o chestie atât de mică, din punctul meu de vedere, sushi poate să supere Cătălin. Pentru mine sushi este o artă separată față de bucătărie. Da, Adică ești obligat într-o bucătură să combini atât de multe gusturi, atât de multe texturi, încât devii creator de senzații tari, mai mult decât un sushi master. Iar Black Rice Maki ăla cu togarashi deasupra, acela e genial. Felicitări! Uite, vezi cât de deosebiți suntem și cât de diferiți suntem noi. Da, am făcut și sushile să fie diferite ca să Da. ghiciți gusturile. Poate găsești Să nimerești pe cineva, nu? Pe mine m-ai nimerit. Mulțumesc! Și pe mine mai nimerit. Sunt foarte gustoase, foarte bune, astea, bravo, două, felicitări. Da, Mersi mult! Băi, bravo, mă! bravo. Felicitări! Țineți-o tot așa, bravo. Mulțumesc. Faceți treabă bună. Și... Tricite, da? Da. Bravo! Felicitări! Mulțumesc! Felicitări! Eu nu știu de ce am zis că să fie de aur. Pentru Abia sunt bucuros, nu chiar pentru mine. Vreau și ea să mergem mai departe. Chiar dacă suntem în echipe diferite, să mergem, să ne ajutăm, să ne privim unul la altul. Bine, ne vedem în etapa următoare. Da. Vă doresc succes. Mersi mult. Eu le iau pe amândouă. Gata? Da, pa. Mersi mult.